Mi-e dragă țara asta în care m-am născut. E drag și satul mic în care am crescut. Mi-s dragi românii harnici, cinstiți de omenie, ce-au stat ca stânci în valuri, ca țara să mai fie. Cinstesc pe toți aceia ce pildă ne-au lăsat, ca noi să fim azi liberi, chiar viața lor și-au dat. Trecut au prin necazuri, război și sărăcie, convinși că Dumnezeu le-a dat această glie. Mă încearcă sentimente de adâncă prețuire pentru acei ce țara slujit au cu jertfire. Au zis o rugăciune, gândind la cele sfinte, și n-au vândut pământul pentru un blid de linte. Privesc atent în urmă, în duh de mulțumire, căci am primit o țară în dar, ca moștenire. Pământul roditoare, munți, dealuri și câmpie, cu ape cristaline, belșug de bogăție. Dar mă gândesc adesea, cu multă îngrijorare, când văd că în țara mea păcatul-i tot mai mare, cu oameni ce înjură, ucid și mint și fură, ce nu se tem de Domnul, n-ascultă de Scriptură. Deși mulți se declară încă a fi creștini, prin fapte se demască că au ajuns păgâni, s-au lepădat de Domnul și legile Lui sfinte, pășesc pe căi stricate ce duc înspre morminte. Să nu lași, Doamne, țara pe mâna celor care conduși sunt doar de bani și duh de destrămare, ci să ridici Tu oameni cu teamă doar de Tine, smeriți, cinstiți, uniți și făcători de bine. Să vină, Tată, vremuri de har, de înviorare, să-ntoarcă acasă frații plecați peste hotare, iar cei ce azi se luptă, familii să distrugă, mustrarea-ți și îndreptarea pe toți să-i ajungă. O, Doamne, fie-ți milă, trezește România, salvează-o din capcane ce i-au adus robia. Să fim o țară în care Dumnezeia Ta să crească, credința și iubirea pe veci să înflorească. Mi-e dragă țara asta în care m-am născut. De Teodor Groza.